Ștefan cel Mare! Și cât de bătrân era Mircea când l-a învins pe Baiazid! Sunt Raluca și azi avem o întâlnire cu 4 domnitori celebri. Îi veți cunoaște altfel decât îi știți din manualele de istorie. Înainte de toate însă, nu uitați să vă abonați! Ștefan cel Mare a avut cea mai lungă domnie din istoria medievală a țărilor române. 47 de ani a stat pe tronul Moldovei și a purtat peste 40 de bătălii și războaie, din majoritatea ieșind învingător. Și-a apărat cu dârzenie teritoriile de cuceritorii otomani și îi pedepsea cu asprime pe trădători. Cu toate acestea, Ștefan era un mare credincios, drept mărturie sunt bisericile și mănăstirile pe care le-a ctitorit. Dar cât de mare și fioros era Ștefan și cum arăta el de fapt, contrar numelui său, care îi se trage din faptele de vitejie, Ștefan cel Mare era chiar mic și nu prea semăna deloc cu ce vedem noi în manualele de istorie. Singurul portret al domnitorului făcut chiar în perioada în care a trăit se află într-o carte foarte veche, aflată la mănăstirea Humor. Puținele izvoare istorice care au mai rămas îl descriu ca pe un om mic de statură, dar vânjos, blond, cu ochi albaștri și frunte înaltă. Purta mustață și uneori barbă scurtă. În ultimii ani ai vieții sale este foarte probabil să fi șchiopătat de la o rană în picior pe care o căpătase într-o bătălie și e posibil să-i fi grăbit moartea. Deși foarte credincios, asta nu-l împiedica să fie iute la mânie și uneori să ia decizii în grabă. Chiar dacă era cam arsăgos și cam scund, totuși, femeile erau cucerite de el. 4 soții a avut domnitorul, dar se pare că doar pe prima a iubit-o. Marușca era o fată de rând, fără prea mare avere. Restul nevestelor erau de rang înalt și se pare că Ștefan s-a căsătorit cu ele din interes. Vă întrebați dacă a avut copii? A avut 10! 7 băieți și 3 fete. Bogdan al III-lea a fost ales să se urce pe tron în locul tatălui său. Și încă ceva foarte interesant. Știați că Ștefan și Vlad au fost verișori? Cum care Vlad? Țepeș, desigur. Dracula l-a ajutat pe Ștefan să urce pe tronul Moldovei și o bună perioadă cei 2 veri au colaborat foarte bine. Dar relațiile dintre ei s-au stricat când Vlad Țepeș a atacat turcii la Târgoviște. Chiar atunci, Ștefan purta discuții împăciuitoare cu otomanii pentru a obține de la aceștia o cetate. Dacă vreți să mergeți pe urmele lui Ștefan, cel mai potrivit loc este fără îndoială mănăstirea Putra, unde se află și mormântul domnitorului. Vlad Țepeș, zis Dracula, și în cele din urmă Dracula, este cu siguranță domnitorul vedetă, mai ales pentru străinii care ne vizitează țara. Vlad Țepeș, fiul lui Vlad Dracul, a domnit de 3 ori în țara românească. La fel ca și ceilalți voievozi, și el le-a venit de hac otomanilor, doar că într-un fel mult mai sângeros, prin metoda lui preferată, trasul în țeapă. Să nu cumva să vă imaginați că doar turcii aveau parte de acest tratament nemilos. Oricare boier sau om de rând care făcea vreo nelegiuire avea parte de aceeași soartă. Crud, dar eficient. Nimeni nu îndrăznea să se atingă de nimic ce nu-i aparținea.
Se spune că însuși domnitorul era atât de sigur de eficiența pedepselor sale, încât a poruncit ca la fântâna din centrul Târgoviștei să se pună o cupă de aur pe care să o poată folosi orice călător însetat. Vă vine sau nu să credeți, nimeni nu a îndrăznit să fure cupa, oricât de mare ar fi fost ispita. Ba mai mult, oamenii nu prea aveau curaj nici măcar să bea apă cu ea. Dacă vreți să vizitați locuri prin care a călcat Țepeș, nu mergeți la Bran. Știu că acolo totul e împânzit cu Dracula și mii de turiști străini vin zilnic să vadă unde a stat vampirul cel mai celebru din lume. Așa cum v-am mai zis cu altă ocazie, Vlad Țepeș nu a locuit nici măcar o zi la Bran, nici măcar nu a trecut pe acolo. Dacă vreți să mergeți pe urmele lui Dracula, duceți-vă la cetatea Poenari din județul Argeș, aceasta fiind singura cetate pe care Țepeș a construit-o în țara românească. Înainte de a deveni domnitor, Mihai Viteazul a făcut comerț cu vite, așa a cutreierat lumea în lung și în lat și a învățat limbile greacă și turcă. Era atât de iscusit în arta negoțului, încât a ajuns deținătorul unei imense averi. Doar gândiți-vă că un boier obișnuit avea 7 sau 8 sate, în timp ce el avea 44. Dacă ar fi trăit în zilele noastre, ar fi fost probabil un guru al marketingului și un excelent om de afaceri. Cu toată averea lui, drumul spre putere i l-a deschis doar căsătoria cu doamna Stanca. Soția lui provenea din neamul marilor boieri din Izvorani și era nepoata banului Dobromir al Craiovei. Cei doi au avut împreună un băiat și o fată, cea din urmă Florica, fiind atât de frumoasă încât mulți oameni de vază au fost înrobiți de farmecul ei. Mihai era un om dintr-o bucată, hotărât, dur, energic și curajos. A fost primul domnitor care a reușit pentru scurt timp unirea celor 3 principate române. Mircea cel Bătrân este un alt domnitor român pe care turcii îl știau de frică. A fost singurul care l-a învins pe Baiazid și nu odată, ci de 2 ori. Cu toată faima și cu tot respectul de care s-a bucurat în timpul vieții, Mircea cel Bătrân nu ar fi fost atât de cunoscut dacă Eminescu nu l-ar fi transformat în personajul principal al scrisorii a 3-a. Tu ești Mircea? Da, împărate! Am venit să mi te închin. De nu, schimba ta coroană într-o ramură de spini. Sigur ați mai auzit versurile astea, nu? Dar să vă spun un secret. Deși Eminescu îl descrie pe domnitor ca fiind un bătrân atât de simplu după vorbă după porc, de fapt, la momentul bătăliei de la Rovine, Mircea nu era deloc bătrân. Avea spre 40 de ani. Dar de ce totuși așa i-a rămas numele? Că nu prea e măgulitor. Ei bine, nu pentru că ar fi fost un moș, ci pentru a putea fi diferențiat de ceilalți Mircea care au apărut în istorie, după el. Și apropo de gradele de rudenie, Mircea cel Bătrân a fost tatălui Vlad Dracul, deci bunicul lui Vlad Țepeș, care, să nu uităm, era văr cu Ștefan cel Mare. V-am cam zăpăcit, nu? Cam asta a fost întâlnirea noastră de azi cu domnitorii. Dacă știți lucruri despre ei pe care nu le găsim în cărțile de la școală, vă aștept să le împărtășiți în comentarii. Noi ne revedem săptămâna viitoare. Până atunci însă nu uitați de like și subscribe. Pa, pa!